Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Acesta este mai degrabă un story time. Eu sunt David și mi-am schimbat numele pentru că de ce nu? Așa. Vreau astăzi să povestesc cum am reușit eu, ca un copil conștiincios ce sunt, să fac pe mine la școală. Deci, dragi prieteni, venisem într-o zi liniștit la școală, așa. Și în ziua aceea când am ajuns eu la școală, nu știu, aveam parcă test, nu mai știu foarte bine, pentru că a fost acum câțiva ani. Și cum stăteam, intrasem în clasă, totul bine, ziceam că nu poate să fie mai bine de atât. Și a început ora, așa, și în primele 30 de minute m-a apucat să mai rău ca să nu fac pe mine. Nu o să zic ce este, pentru că nu este frumos să zicem ce este, ce am zis, ce făceam eu. Așa, și efectiv stăteam cu ochii închiși, aveam foarte puțin deschiși, mă uitam către tavan, așa, cred că se întrebau și colegii ce are ăsta la cap, nu știu. Așa, și cum mă uitam eu acolo la tavan, zic în mintea mea, hai că vine pauza acum, îți dai seama, și ne dă drumul afară. Dar s-a dovedit a fi o mare greșeală să zic asta în mintea mea, pentru că nu mai trecea timpul, efectiv nu mai trecea. Și mă enerva super tare. Și că nu mai trecea timpul ca să pot să ajung și eu la baie. Și eu efectiv stăteam frumos așa acolo, cu ochii în caiet și mă uitam ca prostul. După vreo câteva minute mă uit la ceas, mai sunt 20 de minute, hai că gata, am făcut pe mine, gata. Un moment de reculegeri pentru pantalonii mei, Așa, să continuăm acum că am avut momentul de reculegere. Și în momentul acela eu efectiv mă uitam la tavan cu ochii înlăcrimați, dar nimeni nu-i dă de seama, pentru că de ce să dea cineva seama că te faci pe tine? Și pentru că nu mai venea pauza, eu efectiv nu mai gândeam, mă gândeam doar la pauză. Și David, al vostru, prietenașul vostru, ce s-a gândit? Hai să mai stau așa, să mai dau din picioare pe sub bancă, zici că era pauză, așa făceam, din picioare și așteptam. Și în următoarele 10 secunde mă uitam cu ochii înlăcrimați spre tavan și cu ochii închiși aproape și s-a întâmplat minunea. Mi-am dat drumul pe pantaloni. Vă dați seama că nimeni nu a observat, nimeni n-a dat de ceva, scaunul era ud. Dar nu s-a așezat nimeni pe el, deci este foarte bine. Și am continuat să alerg așa și s-a uscat până la urmă. Când ajung acasă, dacă îi zic lui mama, ăla sunt. Dar de fapt, i-am zis, mami, din greșeală am făcut pe mine la școală, n-am putut să mă țin. Și mama, vă dați seama, a fost foarte bună la suflet, cum e și acum, iubiți-vă mamele și tații și prietenii și pe toată lumea, așa, toată lumea care e apropiată de voi. Și a zis, bine, nu contează, așa. M-am schimbat de pantalonii aia și după aia m-am așezat în pat și ăla a fost, așa s-a terminat ziua. Pentru că eu veneam la școală la ora 12 și acum vin la ora 2, deci stau 6 ore la școală, deci ce să zic, frumos rău de tot. Mulțumesc doamna că mă țineți încă 2 ore, dar stai că e bine, că fac temele. Lasă că e ok. Și băieți, cam asta a fost toată șmecheria. Dacă mai vreți story time-uri, nu uitați să vă abonați, să-mi scrieți în comentariu și cine îmi scrie în comentariu că mai vrea story time-uri, are inimioară de la mine în comentariu.